Eu sunt Sara și astăzi o să vedem împreună noul update de pe Brookhaven. Pentru început vreau să îmi cer scuze pentru că n-am mai postat de mult. Efectiv, nu am mai avut idei. Am vrut să fac câteva shorturi toca-boca, dar mi s-a cam șters și nu mai pot să mi-l fac. O să mi-l fac mâine, o să încerc. Și da, de acum o să postez mai multe videoclipuri așa, mari. Acum, haideți să vedem noul update. Sunt chiar curioasă. Apropo, poate de la videoclipul de la finalul videoclipului, o să vă dau numele meu de pe Roblox. Și vreau să vă scrieți în comentarii numele ca să pot să vă dau ad. Opa! Am update cu skin-urile, dar nu le aveam aici. Ce tare e! De când am făcut? Așa? Ce? În fine, revin să-mi iau un skin. Bun, mi-am ales deja un skin drăguț. Acum mergem să vedem noua casă, că din câte am văzut, avem o casă nouă. Da, avem o casă nouă, haideți să o vedem. Ok, trebuie să apăsăm aici unde ne apare aceasta. Ca să deschidem ușa și aici ca să deschidem. Hai, ca să închidem, pardon. Ok, acum am încuiat și vreau să vedem fiecare cameră pe rând și toate detaliile. Avem o băncuță, floricele și aici, unde ne punem încălțămintea. Ia să vedem dacă apăsăm aici. Au! Deci aici avem mai multe desene. Super tare. Avem ce tablouri ne dorim. Aici avem panouri cu detate pe care ne apare și sus. Aha, m-am prins. Ignorați pe fratele meu. Face-te-me. Bun. Aici, sincer, nu știu ce este, dar aici tot putem să schimbăm tablourile. Haideți să vedem aici. Bun. Avem un televizor foarte mare, un loc cu multe perne și o măsuță unde stăm. Foarte, foarte drăguț. Aici se pare că avem un dulăpior. Aici avem, wow! Săbii, catane. Ce orfi. Și da, sunt aceleași. Masa aici se mănâncă fel. Aici tot care se schimbă. Este cumva altă ieșire. Da, e ieșirea în spate. Bun. Cam mare casa. Și avem și un frigider. Congelator. Și da, tot ce mai e pe aici, prin bucătărie. Cam așa arată aici. Și mai avem și aici ceva. O baie, bun, dar că până acum n-am găsit niciun dormitor. Să mergem aici. Cu WC-ul, foarte drăguț, două chiuvete. Alt tablou care se schimbă duș. Dar că n-am găsit. Apa! Avem și etaj, chiar n-am văzut. Haideți să mergem mai întâi aici. Este mai mult un loc de depozitare, după cum arată, dar cam așa arată tot. Mergem aici unde cred că e, da, e dormitorul, doamne. Voi vedeți ce mare este și ce paturi avem. Unde sunt ca niște sacuri de dormit. Sau saci de dormit, da? Avem asta din nou. Și aici, da, dulap. Cred că aici n-ar trebui să ne ținem haine. În fine, alte tablouri care tot așa se schimbă și da. Aceasta este casa, se pare. Hai să vedem, nicio mașină nouă. Și revin imediat. Bun, acum o să vă dau detaliile mele pe Roblox. Da. Acesta este avatarul meu. Și vedeți aici tot numele. Și da. Acum, pentru că aveți, nu uitați să scrieți în comentarii numele ca să vă dau accept și da. Cam acesta a fost videoclipul de azi. Pa!